Și i-am zis lui săracul vorbe. Nu te du, mă, că nu cunoști. Unde să duci, mă, după fata? În America. America? America. La New York. Pe fata o pierdut-o în gară, că era lume mult. Ce faceți? În ordine? Da, doamnul președinte. Îl prelucram, că... Na, iar o călcat pe bec. Găină? Da, iar găină. Vă mai sunat aia? Eu am încercat să sun, dar am prins, nu m-a ocupat. Dar nu cred că își bate capul, plouă în tot raionul. Oricum n-au cu ce să ne ajute. O să mai umfle apele, o să trec. Ce să faci? O să stăm în casă și o să dormim. No. Ziua bună. Da. Ce chestie. Când m-am dus după el, n-am mai găsit decât cizme. Niște cizme galbene. Ai fost în America? Fost. Atâta s-o jelimă ăsta să mă duc să-l aducă, n-am avut ce face. A luat-o prin grădina lui Plopu, am ocolit grajdurile gostatului și dus am fost. Și cum e? Este frumoasă, dar era tristă. Ei venise vremea și n-avea cine să o ocupe. Contele Telechifiu era la Paris, ăla mic Vărăzolaiu și cel departe, vai de capul ei, au rămas cu noi cioflincarii. Unde-o fi căminul ăla? Ce ți-am zis eu? Nu ne așteaptă nimeni. Sculați, băi! Am venit cu filmul, băi! Fătu-vă muma în gură. Ah.
Leu m-a rupt acolo. N-am mai tras așa de când lucram la... De mult. Uite și biserica asta, de 11 ani popa la pușcărie. Și tot n-au adus unul nou. De ce? A, era bandit, nu? Păi foarte bine. Dar dumneata de unde știi asta? Treaba mea. Asta e treaba mea să știu tot. Mă rog. Lasă că ți-i dezmorțesc eu imediat. Dracu, e radio-ul tău? Nu, la ora asta e de pe ugoare, nu e muzică. Să am ceva la mine. Dracu știe că-mi vin. Doamne, ferește. S-a auzit? S-a auzit. L-ai dat cantare, da. Lasă că e bine să știe toți. Deci, dacă nu se sperie, nu ies din casă. Las, bă, tavi, bă. Prima sarcină așa mai e. Pe urmă, știi, îți faci tu probleme, te agiți. Bă, mă, te obișnuiești. Ia mai lasă-mă. Vezi, îți e treaba ta, că te-au trimis cu mine. Ai mai tale experiență. Știi care era hazul? Nici tata care simțea că ies noaptea din casă. Nu bănuia nimic, rea că e vreo slușnicuță, ceva. Azi, ia uite, ia e. Nu e urâtă burgheza. Era frumoasă, foarte frumoasă. Grofă m-a împușcat pe lomă dacă afla ceva. Ia taci, parcă se aude ceva. Hai că vin țăranii la trap. Ia sper la megafon. Hai, tovară, și mai repede, mai repede, când apucă iarna! Du-te-n mata! Băi, Tavi, ai pățit ceva? Tășoară! Tășoară! Cine-i? Eu sunt. A, dumneata era. Dar ce faci acolo? Hai în casă! Nu, că n-am venit să stau. Mulțumesc. Mă temeam să nu dormiți. Dar se poate. Citeam.
Adică au venit unii de la regiune, cred. Trebuie să mă duc. Pe vremea asta? Unde sunt, la cămin? Cred că da. Eu mă duc. Mă schimb și vin și eu. Te schimbă. Ai mai pomenit așa ceva? Să vezi ce raport le scriu. Ai înțeles că nu se putea organiza ceva festiv, dar să nu ne aștepte nimeni. În satul ăsta nu are nimeni răspunderi. Vor fi plecați undeva. Mai sus a rupt râul, e prăpăt. Plecați pe măsa, toți? Și secretarul, și președintele, și culturalul? Ia taci, parcă e cineva. Băi, care sunteți acolo? Oameni buni, tovarăși, oameni buni. Ne iertați că n-am putut... Dumneata, ce reprezinți în satul ăsta? Sunt președintele statului popular Mogoș. Cum te numești? Tanasie. Tanasie Meion. Dumneata? Sunt plutonierul Atanasiu Gică, să trăiți. Ce asta? E țiganul nostru, de la sfat. Mai mătură și el pe acolo, benevol. Nu mă interesează. Dă-te la o parte. Așa. Tovarăși, știți voi de unde venim noi? Și ce treabă avem aici în Mogoș? Tovarășe... Noi am venit cu caravana cinematografică. Cu filmul, tovarăș. Tavi mă cheamă. Tovarășul Tavi. Tovarășul Tavi. Nu credeam să vă porniți pe o vreme ca asta. Care vreme, tovarășe președinte? Care vreme? Și dumneata, tovarășe plutonier? Dumneata, știi cum circulă vitele pe aici? Ce păzești în satul ăsta? Uite unde ne-au împins. Eu, cum am auzit muzica, am și sărit. Ai sărit cam târziu, tovarășe plutonier. Ne îmburghezim, tovarăș. Ne cam îmburghezim. Ăștia vii. Să spuneți să ne ajute să o scoatem de aici. Sigur. Chemați oamenii să scoatem mașina. Care oameni toarși? Cum adică care oameni? Oamenii din sat. Să vină toți aici. Filmul îl facem în seara asta. Păi nu-i nimeni în sat. Azi e sâmbătă. Toți sunt la oraș, peste râu. Nu mă interesează. Să vină toată lumea aici. Unul să nu lipsească. Ce facem? Ne batem joc? Într-o jumătate de oră. Care nu vrea să vină, îl notez imediat și mi-l aduci mie, tovarășe plutonier. Adică, vezi și tu cine mai e. Unde-i culturalul? Lipsește și culturalul? Ba nu, ultrul. L-am anunțat. Bine acum. Ce stai, tovarășe plutonier? Adună oamenii, hai! E doar și Plopu. Ziua bună. Podarul nostru, de la BAC, adică. Podar? De ce nu l-ai omul la BAC? Dacă știam că nu e nimeni în sat, nu mai veneam. Ia privește ce veche cunoștință. Ia fă-te-n coace, tătene. Seara bună. Hai mai repede. A cui erau vitele alea? Ale satului, Torșu Tavi. Cu atât mai rău. Te rog, tovarășe președinte, să-l amendezi. Să învețe minte cum să se comporte cu avuția statului. Din cauza lui stăm cu caravana în șanț. Păi ăsta-i Pișta. E copil din Flori. Nu e întreg la minte. Nu știe ce e amendă, toarșe. Salut, mă, Pișta. Ce mai faci? Seara bună. Așa, mă, Pișta. Ce spui tu de lumea asta? Seara bună. Păi atunci, de ce dracul l-ați angajat? Păi nu e angajat, e benevol. Îi dăm o haină, mâncare și el stă cu vitele. N-are pe nimeni. Sunteți nebuni? Pe ce lume trăiți voi? Cum ați putut lăsa tot pohoile de vite pe mâna unui cretin? Tu aștavi să scoatem mai întâi caravana. Da, să scoatem caravana. Eu cu tovarășul Anton mergem în față, voi în spate. Când vă spun, împingeți. Urâtă treabă. A dracului.
Ce ai mai acolo? Sunteți gata? Aici ar merge o scândură, a plecat rău. Gata! Îi dăm drumul! N-ar strica și o lopată. E înțeplenită rău. Hai, pregătiți-vă, toți odată, hai! Ce zice, mă? Uitați-vă cât fier în ea. Hai, zice că n-are ce să pățească. Auzi, luați că poate ne ține până dimineață. Eu am mai fost așa la un film, două serii, la regiune, cu război. Ți-o ia capul... Dă-mă și lui Piștă. Dă-i și lui Piștă. Piștă! Ia mă și tu! Ce faceți, mă? Mâncați? Ați împins când v-am zis eu? Am împins! Dar nu merge. Mai trebuie un om, doi. Nu se poate! Să mai încercăm o dată, hai! Da, da. Hai, mă, oameni, mă, hai să împingem. Cu cât pleacă ăștia mai repede, cu atât scăpăm dracului de grijă. Tovarăș Anton, dă-i bătaie! Hai, mă, hai! Hai! Herub? Hai, mă! Ce herub, mă, Tanasie? Pune și tu mâna. Lasă-l pe Pișta să spună herub. Pișta! Ia zi tu herub, mă! Herub! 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 Căminul cultural e încolo! Să trăiți! I-am adus. Ăștia sunt. Mai sunt niște bătrâni și o țigancă în capătul satului, dar nu poate să coboare din pat. Dacă vreți, am notat-o. Bună ziua, dragi tovarăși! Tovarășii? Sunt învățătorii satului. Tovarășii Bene. Desu e directorul școlii. Tovarășul Tavi de la regiune. Fiți bineveniți în satul nostru, mic, dar harnic. Zic mic, dar harnic și pe care, iată, mă bucur să văd că organele competente nu l-au uitat nici de data asta, când, trimițând caravana, dovedesc, zic, organele competente. Lasă, tovarășul învățător, lasă floricelele. Cunoaștem și noi. Rămâneți aici. Care, domnul director, aveți cheia de la școală? Da, de ce? Pentru film. Îl fac în școală sau în cămin cultural. Aha. Veniți toți încoace! Tovarăși! Știți voi ce am aici? A? Știe cineva ce e aici? Filmul artistic, tu așa, acolo aveți filmul. Nu! Nu e filmul artistic! 5.000 de lei, tovarăși! Asta să știți! Aici sunt banii statului și ai noștri. Vă spun asta ca să știți cum să umblați cu ele până ne ducem la cămin. Tovarășii plutonier, dumneata ești primul. Ia-o! Unul câte unul după mine! Ia, Antone! Câte bobine are filmul ăsta? 8 ani, 8. A umblat cineva la filme? Repet întrebarea, a umblat cineva la filme? Toașu Tavi, când era camionul în șanț, ușa aia era deschisă. Eu am închis-o, dar n-a umblat nimeni. Zgrijania mătii.
Torciu, Tavi, eu zic că... Lasă-mă, n-auzi! Tovarăși Anton, ne strângem către fuze și am plecat. Păi, e posibil așa ceva? Asta e sabotaj. Tovarășu, Tavi, dacă nu cădeau cutiile alea... Au căzut din camion, ajuns în șanț! Pentru că de ce? Pentru că vitele satului sunt lăsate fără stăpân. Irresponsabil! Gata, Antoane, am plecat. Și vă o să vezi ce raport vă trag. Să afli și organele care-i situația aici. Tate, o zis baba. Toșu, Tavi! Toșu, Tavi! A luat podul. Ce pod? Cine l-a luat? Apa, Toșu, Tavi! Apa l-a luat! Adică vrei să zici că nu mai putem trece râul? Alt drum nu mai e? Lasă, că n-au cum să afle. N-au aflat atâția ani, n-o să caute ei acum. Mă, femeie! Părinții Chiabur rămâne părinții Chiabur și după 100 de ani. Și nu e vorba de funcție acum. Poate să fie și mai rău. Doamne, iar începi. De ce ascunzi? Trebuia să le spui acum 12 ani. Ai mei au fost țărani bogați, au avut pământ mulți. Bine, bunit. Să mor în pușcărie acolo. Hai, du-te acasă. Du-te acasă. Du-te acasă. M-ai pățit așa acum câțiva ani. Am sunat la regiune și ne-au trimis ajutoare. Un ponton. Poftiți. Eu zic așa că dacă și știți pe Toarșu Prim, până mâine dimineață sunteți acasă. M-a să învârtiți cu spor că s-ar putea să nu meargă din prima. Era o umiditate. Alo! Mie nu-mi place chestia asta cu raport. Mai am câțiva ani la școală și... Păi, nu trebuia să ieși la pensie de acum 3 ani? Ia, lasă tu. Am prelungire. E legal, nu-i ca la voi, la armată. Alo! Doamne, ajută că pleacă. Raportul... Să fim noi sănătoși. Ziua. Să rămână, domnișoară. Nu vă e frig? Nu, că m-am îmbrăcat bine, de-aia am și întârziat. Am pierdut ceva? Dânsa e domnișoara Corina, bibliotecarea noastră. E aici cu cultura Ugo. Dânsul e de la regiune, dar vor să plece. Am vrut să plecați deja? Bună ziua! Bună ziua! Tavi mă cheamă. Corina. Tovarășul, Tavi. Ați reușit? Merge legătura? Nu se poate face proiecția filmului și deși s-au gândit să plece înapoi. Ba, nu plecăm. M-am gândit că poate reușim să rezolvăm ceva. Ce o să zică ei de la regiune? Un comunist adevărat nu se lasă niciodată învinț. Păi să facem dezbaterea măcar.
Ce e dezbaterea? Da, facem dezbaterea. Despre film, ideile principale, care este nivelul politico-educativ al satului, unde trebuie să luate măsuri. Păi vedeți, să știți că satul nostru, așa cum am avut ocazia să mă exprim și înainte... Eu cred că e foarte important dezbaterea. Dar cred că mai important e să vedem filmul, nu? Bine, dar filmul s-a degradat. E, uitați la ce mă gândesc. Dacă scoatem filmul din cutii și-l atârnăm pe niște sfori, la școală, să zicem, și facem un foc zdravăn, cred că până mâine se usucă. Da. Cred că funcționează. Să facem focul la școală, o să întindem filmul să se usuce. Hai, să ne organizăm, hai! Tovarășe David, nu sunt lemne la școală. Încă nu le-au trimis de la regiune. Păi, nu aveți păduri pe aici, lemne? De ce nu tăiați? Trebuie repartite de la regiune, nu putem să tăiem. Tovarășe, dragi tovarăși, știu eu ce trebuie să facem. Să nu fie ceva la fier cu cazan. La cazan văd că aveți lemne destule. Le aduc oamenii de la ei. E fiecare cu lemnele lui. Tavi, eu zic să rămână cineva noaptea asta aici să mai pună pe foc. Da, sigur. Cine ți-o oferă voluntar? Deci voluntar se oferă tovarășul plutonier. Mâine dimineață la 10 ne vedem cu toții aici. Bună seara! Dumneata de la cultural, rămâi puțin. Seara bună! Adică să știu și eu de treabă. Să nu mai umblu lela. Să am ceva la mână, eu asta înțeleg. Nu numai tu, mă. Toți împreună. Cum toți împreună? Și domn director Bene? Stai acolo, că e uscat. Ia uite, știam eu că aici l-am lăsat. Sunteți de mult în sat? De aproape 2 ani. Și ce școală ați terminat? Institutul Pedagogic de la Blaj. A fost o școală normală înainte. Domn șef, dar dacă noi nu vrem? Ce să nu vrem noi, mă? Nu noi. Noi vrem, de ce să nu vrem? Dar dacă domn director nu vrea? Ce să nu vrea domn director, mă? Să nu vrea să fie cu noi toți, să stea deoparte, adică. Nici nu se discută, ori. Ce tot vorbiți voi acolo, mă?
intrat în buhnitul. Auzi? Tu de ce crezi că au venit ăștia? De ce? Să vadă ce și cum. Cine strâmbă din nas, mișcă. Bă, dracu, bă. Poate ție nu-ți convine, poate tu zici, ce mă tot împungă ăștia? Nu mă amestec, nu cunosc. Ba, eu vreau, de ce să nu vreau? M-ai servit, te-am servit. Nu e așa. Deci întâi îi servești tu. Bun. După aia vin la tine și zic, toarșul Darcleu, dă puțin plugul. Îl dai? Care plugul? Să zicem că ai plug. Îl dai? Poftim? Bun. După aia să duc la domn director și cer cazan. Crezi că nu-l dă? Nu-l dă. De ce să nu-l dă? De cazanul lui. Păi nu e al lui. E al lui, eu îl am dus. Nu e al lui, e al nostru. Ai. E al nostru, al tuturora. Și părinții? Ce sunt părinții dumneavoastră? Sunt țărani. Ce fel de țărani? Sunt țărani români. Da, bine, nu mă interesează, dar... Au pământ? Nu, sunt țărani săraci fără pământ. Să știți, înșeală că viitorul este al țărănimii colectivizate. Și trebuie să luptăm cu cârdășie. De ce nu l-ați pe spate? Ce? Părul. Tovarășe, da. Chiar nu e cazul. Și eu? Eu cu ce vă pot fi de folos? A, păi... Da, ne puteți ajuta foarte mult. Din câte mi-am dat seama, vigilența e foarte slabă aici și ar trebui întărită. Degeaba, nu înțelege. Bă, Darcleu, a cui e găina asta? Păi, cui să fie? Să zicem că e a ta. Ah, păi ce să zicem? E a mea. Ce faci? Uite că nu mai e a ta. E a tuturor. Hai mă, gata cu discuțiile astea, gata cu politica, măcar până pleacă ăștia. Trebuie arătați cu degetul fără milă și luați de urechi și dați afară. Ce frumos. Ce? Ce frumos trebuie să fie meseria dumneavoastră. Mereu în altă parte, în locuri noi. Cunoașteți oameni deosebiți, nu? Da, e foarte interesant, foarte interesant, dar e și foarte greu. Foarte greu pentru că se lasă greu convinși și, în general, nu văd utilitatea. Nu vă mai rețin. Mă duc ieși așa foarte târziu. Bună seara. Bună seara. Bună dimineața! Ce dracu! Plutonerul Tovici că e înăuntru! Hai să scoatem de acolo! Ajutoare! Unu, doi, trei, hai! Hai, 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 hai
Tovarășe! Gică! Tovarășe! Gică! Tovarășe! Tovarășe, Gică! E mai bine. În 2-3 ceasuri e ca nou. Nu asta e problema. O să dea seama de varză și trece. Filmul, tovarăș, filmul. Avuția statului. Da, Antoane. Care e situația? Nu știu ce să zic, s-a colorat. De la alcool. E plin de pete verzi, galbene. Se poate proiecta? Nu știu dacă rezistă, să nu se rupă. Tovarăș și director, asta e sabotaj. O să răspunzi cu capul. Eu îmi fac autocritica, mereu. Eu cunosc valoarea progresistă, dar... Lasă. Lasă vrăjeala. Cunoaște-mi. De ce ne-ai trimis la cazan dacă știai că era plin cu boască? Ai vrut să distrugi filmul? Lumina cu care smulgem din întuneric masele populare? Tovarășu, Tavi, jur pe Dumnezeu, pe cea mai scump, că n-am știut. Eu am fiert acum o lună de zile. De unde era să știu că... Dom'le, cazanul e a tău sau nu? Da, nu. Nu e așa. O fost al meu, dar eu l-am oferit maselor largi, populare. Am lăsat un rând de cheia aceea la sfat ca să-l poată folosi oricine. L-am naționalizat. Da, tovarășu, director, o lăsa cheile aici, a? Putea să le ia oricine. Cine mai văzut film colorat? O să ne belească la regine. Tovarăș, eu propun să facem o anchetă. Să vedem cine o fiert în cazanul nostru al tuturor. Da. Nu era ideea. Nu era deloc. O să facem și un proces verbal de degradare a filmului. Tovarăș Anton, ne împărțim sarcinile. Nu prea mi inspiră încredere. Pare un element. Hai, tovarășe, Tavi, dar nu-i deloc așa. Ne apropie foarte de treabă. Se implică și în activitatea culturală. Știți, el m-a ajutat cu cărțile când ne-au venit pentru bibliotecă. Și Darkleu ăsta n-are deloc nivelul corespunzător, atât din punct de vedere cât și cultural. Adică cum? Păi să vedeți. Anul trecut, Darkleu ăsta, că de acolo îi vine și porecla, și-a vândut perechea de cai. Nevastă sa să nebunească, nu altceva. Scurt, tovarășe, scurt. Și și-a cumpărat un aparat de radio. Mare, marca Darkleu. Știți, tovarășa noastră cântărează. Cunoaștem. Și? Îl scoate mereu pe fereastră și îl dă tare. Aha. Adică posturi de radio imperialiste. Da. Nu. Radio București, da. Îl scoate pe fereastră. Aici, București, România. Aici, București, România. Buletin de știri. Buletin de știri. Continuă eforturile susținute în cadrul intensificării campaniei agricole de vară pe întreaga țară s-au recoltat peste 1000 de tone, peste 1200 de tone grâu și alte păioase. Miercuri la miază a sosit în capitală delegația chineză condusă de Mao Tse Hrușciov, președintele Consiliului de Miniștri al URSS. În cadrul întâlnirii oficiale s-a subliniat cu satisfacție întărirea colaborării și a prieteniei frățești dintre cele două popoare și s-a analizat problema dezvoltării continue a relațiilor economice, culturale. Benzi!
viață tare. Mamă, nu mai plânge, mă. Nu plânge, mă, că ești băia mare. Mare? Mare, da, mare. Tovarășul președinte este un om bun, devotat, muncitor. Nu cred să... Ar fi păcat să așa. Ați muncit toată viața. De câți ani sunteți învățători? Din 28, când am început împreună. Aha, pe vremea burjuilor. Și n-ar fi păcat. Mai aveți un an, doi până la pensie. Ai zău, da. Ar fi ceva. Dar nu cred să fie foarte important. Hai, spuneți. Într-o zi eram lângă casa domnișoare, tovarășei Corina. Și... Te bate, te sting, dacă nu spui. Domn șef. Hai, fără. Nu spui și gata, îți dau drumul. Păi ce să mai zic, domn șef, n-am zis. Păi tu crezi că ne duci pe noi de nas? Pe noi, mă? Zău, domn șef, eu zic ca să mă duc. E târziu și mă așteaptă copiii. Că fără mine ăștia nu... Ascultă-mă, Darcleu, dacă nu spui, treci la veci. Te confisc. Adică eu îți dau o șansă și tu dai cu copiii ta. Bine, domn șef, dar nu mă țineți mult. Îmi spui și gata, îți dau drumul. Domn șef, regina noastră a țiganilor se trăgea din Egipt. Noi pe vremea aia, domn șef, nu eram așa împrăștiați ca acum. Aveam o țară fixă. Aveam casă, masă, servicii, aveam 2-3 cai, vaci cu lapte. Nu mai vorbesc de porci, galițe, de-astea. Iar datorită nivelului scăzut de educație politică și culturală, datorită rămășilor de mentalitate medburgheză, care încă mai care încă mai persistă, în ciuda eforturilor permanente ale organelor trimise de la centru, filmul a fost degradat, aducându-se prejudicii materialului propagandistic. Trăiască lupta pentru pacea. Deci ești de acord, tovarășe președinte, nu? Sper că nu o să-i portați pică, tovarășii, bine. Și-a făcut doar datoria. Hai, semnează. Eu zic să facem proiecția filmului și tot ce trebuie, chiar dacă e puțin mai colorat, oamenii o să înțeleagă. Și apoi, dacă v-ați îndeplinit sarcina, hârtia poate fi ruptă. Mai întâi facem proiecția, pe urmă vedem. Posibil. Dar plopul unde a dispărut, că nu-l văd.
Acum plecați. Vă zici că se întoarce imediat. Nu așa, mă, dar creu, mă. Se vede că n-ai umblat la școală. Da, am fost la școală. Numai că m-a dat afară după o lună, că am râs de legionari. Și mă, dracu, de-n gură. Păi ce, ai prins tu legionari în școală, mă? Păi cum? Aveam 14 ani. Eram în clasa 1, primez de la vărmi niște ghete. Care vărma? Ăla de-o fugit în America? Ăla. Mă încalț. Unde-i priză? Priza. Priza de curent. Nu uite acolo. Oh, grijania, măsii. Mă scuzați. Cum adică? Adică cred că a rămas fără curent, o fi luat apa asta. Tâlpii, dracu știe, la noi nu prea se întâmplă așa ceva. Nea Antoane, merge cu acumulatorii noștri, nu? Nu, luam generatorul, dar mi-a zis că e stat electrificat. Deci gata! M-am săturat! Faceți-mi rost de o lundră, vreau să plec. Și caravana? Nu știu. Rămâi dumneata cu ea dacă vrei, dar eu nu mai rezist. Nu mai pomint atâta dezinteres. Toșutavi, găsim noi o soluție. Mare păcat că... acum 2 ani au cumpărat o centrală hidroelectrică, producție sovietică. Am montat-o special pentru cazuri din astea. Deci acum zici? La câți volți? Nu funcționează. De ce? Bătrânul Petruț, răposatul. Așa. Dulgherul satului avea gater în curte. Și? Și am montat-o acolo, la el, în fundul grădinii, că acolo avea materialele toate. Bun. Și după ce am montat-o la el în fundul grădinii, și-au dat seama că pe acolo nu curge nicio apă. Ce dracu au dă-mi anul ăsta? Una nu e fără vir. Toșu, Tavi. Toșu, dar știu eu cum facem proiecția. Haideți cu mine. Dacă ar fi dat curs propunerii mele, pe care, repet, am transmis-o organelor în drept încă de acum 4 ani, poate că nici pagubele produse de inundații actualmente n-ar fi fost. Proiectul meu, după care canalul trebuia să înconjoare satul, uitați pe acolo, pe la pârâu, și am fi devenit o insulă, o mică Veneție rurală. Iar avantajele ar fi fost colosale. Repet, colosale, nemai vorbind de interesul turistic. Uitați, tovarășul Tavi, aici este lucrarea pe care am început-o voluntar cu elevii mei. Iată și grădina lui Petruț. Se vede roata microcentralei. Dacă am fi mai hotărâți și cu ajutorul dumneavoastră al organelor, eu zic că lucrarea asta ar dura câteva ore, maxim, maxim. Tovarășe plutonier, adu oamenii.
Rezultate sunt. Ba sunt chiar bune. Să trăiți. Acum ori sunat. Raportați îndeplinirea sarcinilor conform indicațiilor trasate. De unde au sunat? De la regiune? Nu, la el știu vocea. Nu știu de unde, despre ce era vorba, eu atât am auzit. O fi de la București? N-au zis nimic altceva despre ce e vorba? Poate că e o atingere de la ploaie undeva. Așa e. Să facem dezbaterea. Da. Dezbaterea. Facem dezbaterea. Păi, hai după materiale. Domn director. Hai să o rezolvăm ca altă dată. Dragă, eu nu mai pot. Nu mai pot să-mi permit. Domn director, te rog eu. Vrei să intrăm în bucluc? De ce să intrăm în bucluc? Eu n-am de ce să intru. Eu sunt pregătit. Pot să răspund la orice fel de întrebare. Atât din punct de vedere, cât și politic. Eu am fost mereu... Cred că dacă se întâmplă ceva, nu e bine să afle la regiune că... Că ce? Ce să se afle? Păi că... Astea-s metode... Metode neprincipiale. Bine, dar de data asta punem toți mână de la mână, să fie clar. Vittorio, merem. Tașutami! Propun să ridicăm acest pahar în cinstea oaspeților noștri. Una din tradițiile nescrise ale acestei așezări zice că, citez, întâi cercetează drumețul de însetat ori flămând. Șapă-i, eventual, ce caută. Fiți bineveniți! Serviți zacuscă! Că și cosașul, când purcede dimineața la muncă, întâi taie din minunata noastră slană, hrănindu-și trupul supus efortului, șapă-i gust o gură de... Da, se poate? Mulțumesc! Nu prea... E curată! Medicament! Non artificiu, set potestate vincit, de prună. Poate. E bună. Păi și dumneata? De ce nu? E cu mărgeluțe. Știu. Mici și des. Atunci nu e problemă. Dimineața ești limpede. Să trăiți. Tovarăș. Da, da. Aș dori să aduc mulțumiri tovarășilor de față pentru această mică masă tovarășească ce precede dezbaterea noastră. Din păcate, datorită unor condiții obiective, nu ați putut viziona filmul. Ne vom opri în discuția asupra aspectelor degajate de alte filme care le-ați văzut poate altă dată. Ele pun în lumină cu claritate mărețele jertfe săvârșite de eroii clasii muncitoare. Pentru eroi, să nu deviem, fără deviaționisme. Cum spunea tovarășul, un tovarăș. Mamă, îi plin. Stai mă, Blâncă, te prinde. Dracu, arestat atâția bani. Ăsta era un calic. De la doamna. Zestrea. Cum ți se pare Toșu Tavi? E simpatic, îmi place. Și așa, visător. Ca tine, Toșu. Și tu ești visătoare.
Da, dar el e așa mai... Nu știu. Eu chiar vreau să schimbe lumea. Și el a zis că ești drăguță. A zis el așa? Bă, cuvintele lui, adică. A zis că îi se pare că ești... Cum? Corespunzătoare. Din toate punctele de vedere. E drăguț. Gândeam că i-ar face bine să mai uite de probleme, să se simtă bine. Eu nu zic să... Voi amândoi sunteți tineri, altfel vorbiți. Să mai discuți și tu cu el. Nu ai văzut cum nici nu se atinge de mâncare, de nimic. E prea încordat. Am înțeles, Neatanase. O să fiu atentă cu el. Să știți, tovară, și Tavica la noi aici scapă tot. Mulțumesc. Tavi, în sănătatea dumneavoastră, că trăiți. Noroc, tovarăș. Tovarășe președinte, nu știți că e nimeni la cuvânt? Am scris. Am văzut o groază de filme de-astea bune despre sacrificiile eroilor noștri. Și pot să vă spun cu mâna pe inimă că, într-adevăr, așa au fost. Luați niște brânzicele, că e făcută în casă. Luptam prin ploi, prin vânt, prin glonț, prin baionete, vorba poetului, smulgând dușmanului pământul palmă cu palmă. Tot înainte, striga sublocotenentul nostru, pentru România mare! Lumânarea mamilor, că ne-au furat pământul sfânt al țării. Încercați cârnăciuri, tu de casă suntem. Eu eram mitralior. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Vai, dacă n-ați beut mai nimic. Ba, din potrivă. Pentru cei căzuți. Hai, mă, luați și voi. No, cum e? Bine, bine, nu-i nimic. Mănâncă și beau. O bău și el? Întâi nu prea vrut. Eu cam luat cu dezbaterea. Apoi nu au avut ce face. S-o cam îmbătat. Dați-i bătaie că vă mai aduc. Mă miram eu să reziste până la capăt. E tânăr, e pofticios. Și cum începuse, domne? Firm în sus, firm în jos. Băi, Plopule, tu ești om deștept. Lămurește-mă și pe mine. Ce vreau ăștia? Tu n-ai auzit la radio? Asta vreau? Păi și care sabotare aici? Eroi suntem, că-ar fi neam. Și tineretul? Tineretul cum se distrează în sat? În general, bine. Numai că nu sunt tineri în sat. Ci care se lucrează la oraș. Doar sâmbătă. Doar și Tavi. Această tovarășe neprihănită, această fetiță, nu subliniez, fetiță a țărănimii, este un organ, un cadru nemaipomenit. Nu roșii copilor. De ce să nu spunem lucrurilor în față? Tovărășești? Vreți să vă ghicesc în palmă? Dați-mi stânga. Nu, e obscurantism.
superstiție. Sure. Se pricepe, dar și-o dat. Ghicește tot. Trecutul, prezentul și viitorul. Iată-mi, iată-mi. Vedeți linia asta de aici, linia vieții? Care? Asta din centru care se termină aici. Acesta e bine, o să trăiesc mult. Vinul meu pe care pentru voi îl beu tot e. Ia uite. Aveți și noroc în dragoste. O să aveți în curând un succes mare. Da. Iubiți? Ce întrebare mi-ați spus? Desigur, eu ca oricare alt om am sentimente. Nu pot să fac abstracții de anumite necesități de natură materialistă, materială. Demonstrate de știință de altfel. Nu spunea o vorbă. E cum frasă? În general, nimănui. Bine, cu excepția unor anumiți indivizi care sunt certați cu legile organismului, nu este îngăduit de legile care asigură pe deplin dezvoltare aronoasă a personalității umane. Împiedicam caii, mai mă învârteam pe acolo, venea, mă lua de mână, intram în lăcermă. Nu spunea o vorbă. Extraordinar. Vă place aici? În sat? Da. Da, sunt oameni cum se cade. Deci, vreți să vă stabiliți aici, nu? Nu știu. Deocamdată nu m-am gândit serios. Poftiți, Torșu, e liber. Liber. Hai de că nu mai e liber. Și credeai tu că ne păcălești. Pe mine nu mă păcălești. Nu știu, tată, băi. Și de tine și de tatu și mătă, băi! Tot, să știți că... Gura! O să vă arestăm pe toți! La dracu de bandițe! La cănul cu voi! Băi, te-am uite aici, băi, la carnețel, înțelegi? Tu ești primul pe listă! Tu ești Ioane? Eu. Lucrucule, îi bai, bă. Știu că tu ai tăiat curentul. Să-i dai drumul. Auzi? Să-i dai drumul. Ți-e frică, Ioane? Anton! Stă! Ce faci, dormi? Auzi, luna ta cu fata aia, cu
cu Roza, fata grofului. Ce? Înainte de aia. Ce-i spuneai? Înainte de ce? Înainte de lucernă. De ce întrebi? Ceva probleme? Ce probleme? Lasă că te-am văzut eu cum vorbeai cu domnișoara Corina. Nici vorbă, nu. O să zic că asta e... Stai, frate. Lasă-o pe Roza. Aia a fost atunci înainte, în plină exploatare. A zis exact invers. Unde că e invers? Vorba contează, cum aduci din condei. Uși de aici, vorbești numai prostii. Azi. O știi pe Maria, aia care servește la voi la cantină? O știu, ce-i cu ea? O vezi așa rumenea și toantă, o pișcă toți. Crezi că de ajuns să-i faci cu ochiul și gata, nu? Păi, dracu. Câte noi am spus că am fost copil din flori. Că m-a crescut un cizmar care mă bătea, că am căzut prizonier, că am vorbit cu o fată pe care a tăiat-o trenul. Două luni am dat din gură. Și poezie am spus. Aia cu mama lui Ștefan cel Mare. Și? Și? Mi-a ieșit. Mama, mama. Dar ce nu ți-a zis nimeni cum e cu fetele? Mama, tata, cineva? N-avea cum. Am crescut la orfelinat. De ce râzi? L-a luat oare pe președinte. Cred că s-a căcat pe el. Cum adică? Chestia clasică. Că știu totul despre el. Că aia îi răstăm pe toți. Ca de obicei. Și știi ceva despre el? Păi ăsta-i hazul, că nu știu nimic. Dar ține, totdeauna. Andana, cum era poezia aia? Aia cu muma lui Ștefan cel Mare. Ce e cu ea? Păi spune-o, cum era? O stâncă neagră, într-un vei castel unde cură în vale un rumititel, plânge și se sfină, plânge și se sfină. Controlată rolele alea, vreo două scolonate rău, am putea să le sărim. Tot nu o pricepi. Poftim? Zic, am putea sări rolele alea mai colorate. Nu o să se prinde. Albă și suavă ca o garofiță. Neantane? Că eu plec puțin. Până se adună ăștia, eu mă întorc. Sunt gata, Natanase, vin imediat. Dumneavoastră erați. Vin acum, am întârziat, nu? Nu. Lumea încă nu s-a adunat. Bună ziua. Bună ziua. Poftiți. Aici locuiți? Da, deocamdată. Mi-a rezolvat tovarășul președinte. Casa era goală și au făcut și bibliotecă. Se poate fuma la dumneavoastră? Bineînțeles.
Sunt tot de ploaia asta. Știți, plecăm după proiecție. Plecați? Da, au sunat de la regiune că trimit un pod plutitor de la armată. Ce ați venit să vă luați rămas bun. Da. Ce citiți? Tânăra gardă? Foarte frumoasă carte. Da, îmi place. E așa... romantică. Da, dumneavoastră vă plac mai mult poeziile sau cărțile? Ce poeziile? Când eram mai mică, scriam și eu. Și mie îmi plac poeziile. Știți mama lui Ștefan cel Mare? O stâncă neagră zace într-un vechi castel. Cred că mi-amintesc ceva. E o poezie foarte frumoasă. Este. Mama? Da. Foarte frumoasă. Era încă tânără. Îmi seamănă? Ochii. Și gura. Atât? A, nu, și obraje, și în general toată figura. Cum zâmbește. Aveți și alte fotografii? Alte fotografii? Da, de ce? În general, oamenii dețin amintiri cu prieteni, colegi de școală, cineva apropiat. Cineva apropiat? Nu. Nu știu, nu mi-amintesc să am. De ce întrebați? Pentru că... știu eu... ar fi de neconceput faptul că... dumneavoastră, având calitățile... cu acest caracter... când în jur totul freamătă, se construiesc într-un avânt... Dar să știți că noi luptăm și pentru fericirea personală. Da, sfârmăm acele limite de clase care interziceau de pildă până acum apropierea doi tineri aparținând unor categorii. Nu de mult am cunoscut un caz. Un tovarăș de-al meu, copil din Flori, crescut de un cizmar, a cărui prietenă s-a aruncat sub tren pentru că taică-su, un fost avocat, un național țărănist înrăit, se împotrivea și în acest sens vă întrebam de un adevărat tovarăș de idei, împărtășind aceleași sentimente, dacă... Și atunci ce ar trebui să fac? Poți să mai fumezi o țigară? Să veniți cu noi.
Poftim? Să veniți cu noi. Cu noi? Care noi? Adică n-am spus corect. Cu mine. Unde? La regiune. Vă pot ajuta. Pot să vorbesc acolo. O să muncim împreună, dacă bineînțeles o să doriți. Când? Astăzi. Acum. Vă promit că mă voi bate. O să mă strădui. Nu are rost să rămâneți aici. Probabil o să urmați un curs. Nu e greu, am să vă ajut. Știți? Totul se schimbă. O să fie altfel. Poate nu vă dați seama, dar dacă stați deoparte, o să pierdeți. Nu o să puteți să... O să fie multă frumusețe. Multă lumină. O să electrificăm. Mie îmi plac răsăriturile, dar imaginați-vă noapte. Pretutindeni numai lumină. Nici o pată de umbră. Totul alb, curat. Oamenii, cot la cot, se plimbă. Veseli, voioși. Stăpâni pe ei, fără griji, fără teamă. Teamă? Păi, acest sentiment va dispărea. Va fi condamnat prin lege să dispară. Vom lupta pentru asta. Veți spune că e un vis, dar îl vom obține. Îl vom aduce pe pământ. Chiar dacă... Ești bun. Ești un om tare bun. Dar nu pot așa, trebuie să mă gândesc. Sigur, ezitarea dumneavoastră eu o respect. Probabil n-am reușit să... Dar când? Nu știu, o să mă gândesc. Să știți că aș putea interpreta asta. Stați prea izolată printre elementele. Putem? Vreau să zic cu oamenii. Trebuie să plecați de aici. Oamenii de aici sunt foarte cum să cadă. Aparent. Numai aparent. Întotdeauna dușmanul se ascunde sub masca. Dumneata nu ești ca ei. Ești așa cum aș vrea eu. Vino cu mine. Te rog să vii cu mine acum. Pleacă. Americanul. Ăsta-i film URSS. Hai, mucos. Sărmână. Ia bună. Dar domnișoara unde o fi? Nu vine? O fi adormit. Tovarășul Tavi, observ că unii, și mă refer concret aici la domnișoara de la Cultural, întârzie. N-ar fi cazul să luați niște măsuri? Nu, nu, lăsați. O să vină ea. Începem. Popu! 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 Ce e, mă? Vrei să vezi și tu? Popu! Bine, mă. Dar să fii cu minte, că altfel ne bate nenea cu filmul. Da, da, da. Come on! Una!
lumină! Făceți dracu, odată lumină! Dar greu! Vin aici! Mai uite, maica, mătii! Așa, căl de mână! Strânge-l! Tare, tare, așa, așa! E bine, e bine, îi trece! Ce se întâmplă acolo? Opreți fierul, mă! Vrei să o luăm moment? Tomasie, vină, ia-l de picioare! Ia. Ce se întâmplă acolo? Ce dracu faceți? Ișta tu așa, Tavi, s-a speriat! Ișta! Doamne! Mai slabă cu nervii. Vă mulțumesc frumos! Foarte frumos! Plecați mai de aici! Scoateți-l afară! Vă rog insistent, scoateți-l imediat afară! Nu, că s-o opri. Uite ce scumpare la gură. Titi, bine, pleci, mă, gălbenitul. Hai, ce apchere? Hai, mă, Cristi. Vezi, mă, că scade mărul. Hai. Te ajută, vin. Ura. Să vă ajutăm la aparat. A, nu. Lăsați, mulțumesc. Tovarăș. Ura. Le adunăm noi și... Păi... Din punctul meu de vedere, sunteți liberi. Și noi o să strângem și plecăm când ne așteaptă la râu. Tovarășul Tavi, în numele meu, și sper că sunt în asentimentul tuturor, vreau să vă mulțumesc dumneavoastră și prin dumneavoastră preocupării constante pe care o arată regiunea. Stați, mă, plâns. La revedere. Bine s-a făcut. Santa Juventas, Juventatis. Ceapa măsii. Aveți noroc, tovarășe. Noroc. Ce-i? Ce facem cu... Cu ce? Hârtia aia. Ce hârtie? Hârtia... Ah, da. La revedere. Te dau? 5. Cu 2 se iau 2, cu șeptarul se schimbă, cu asul se sare. Ia-mă jos că-mi vezi cărțile. Ce mai ai, ghindă? De unde? Se poate să taci? Se poate, da? Te rog eu frumos. Oprește aici. Oprește-mă aici! Așteaptă-mă, 5 minute. Ce vrei? S-au dus ăștia. Păi era și timpul. Tu știi cât mi-au băut? 5 kg.
Hai, mă, ce faci? Juri sau te uiți? Bine, Gică. S-au fi întâmplat ceva. Tura asta stă afară, fără supărare. Ia uite, de bea acum plec. Hai mă, lăsați-o dracu-i, juca sau ceva? Vin alții. O telefonat acum. Ce? Alții, o comisie de lămurire. Când? Vineri dimineața. Să îi așteptăm la râu. Ce comisie, băi, frate? Ce să mai lămurească? Nu știu. Eu atâta mă înțeles. Se auzea rău. O să-i să vină. Mare brânză. Vin jurește și plec. Cât șeptare ai avut dumneata? Schimbă cineva culoare? Roșu.